În acest videoclip vă voi prezenta un adevărat elixir pentru plantele din grădina voastră. Această soluție este aproape magică, este o soluție care face ca plantele să crească extraordinar de mult și nu exagerez deloc, după o aplicare la 1, chiar 2 zile puteți să vedeți cu ochii voștri că plantele cresc mai viguros, cresc mai sănătos și sunt ferite de boli și dăunători. Eu mereu încerc soluții noi, le testez în grădină, văd cum funcționează și pe urmă vi le prezint și dumneavoastră, fiindcă a învăța este ceva natural, a învăța înseamnă a progresa. De data aceasta, această soluție am văzut-o pe internet, recunosc, mi s-a părut interesantă, am testat-o pe jumate din plantele din grădina mea, am observat că jumatea care a fost testată a progresat mai repede decât jumatea care nu a fost testată, așa că am decis să vă prezint această soluție și dumneavoastră în acest videoclip. Haideți să-i dăm drumul la rețetă. Aici avem 250 de ml de lapte. Ăsta este lapte proaspăt muls, dar puteți să folosiți și lapte din comerț, nu e nicio problemă. Ideal ar fi să folosiți lapte care nu e degresat și care e cât mai aproape de natural, din acela bio. O lingură de turmeric sau curcuma. Sunt două denumiri, dar înseamnă același lucru. Pudră să fie. Curcuma sau turmeric pudră. O lingură. Amestecăm bine. Venim și punem încă 1 litru, adică până la 1 litru de soluție peste. Deci mai trebuie 750 de ml de apă. Deci am pus 250 de ml de lapte și acum mai pun 500 de mililitri de apă și încă 250 să fie 1 litru total de soluție. Ultimul ingredient este săpun Eco. Este folosit pentru curățarea biberoanelor și jucărilor de copii. Dar dacă nu găsiți așa ceva, puteți să folosiți săpun de casă ras 10 grame, săpun de Marsilia, săpun de Castilia, săpun de potasiu, orice săpun care emulsifică și natural și prietenos cu mediul. Punem o linguriță de detergent și amestecăm. Această soluție se poate folosi atât foliar, stropim bine plantele, foliar, orice tip de plantă ați avea în grădină, cât se poate aplica și radicular, 100 de grame per plantă. În primul rând, această soluție aplicată pe frunze este un fungicid foarte bun. Previne bolile fungice cum ar fi mana, făinarea, putregaiul, deoarece laptele este plin de lactobacili. Turmericul are și el niște proprietăți foarte bune antifungice și este bine de aplicat pe frunze această soluție, pe frunzele plantelor. De asemenea, această soluție este foarte bună pentru întărirea rădăcinilor, încurajează dezvoltarea rădăcinilor, combate acei nematozi invizibili care rănesc și se hrănesc cu rădăcinile noastre. Este un foarte bun insecticid, deoarece mirosul puternic din turmeric alungă afidele, fluturii și insecte din acestea, de genul acesta. Deci are și proprietăți de insecticid. Este foarte sigur pentru plante, deoarece sunt produse naturale folosite în această soluție și se pot consuma legumele sau fructele din plante imediat după aplicare. Ajută foarte mult planta ca să se hrănească. Odată ajuns în sol, această soluție încurajează dezvoltarea microorganismelor benefice care sunt responsabile de
eliberarea macro și micronutrienților din sol, pentru ca plantele să se pot hrănească. Deci putem să zicem că este și un foarte bun fertilizant. Și per total e o soluție destul de ieftină de făcut și chiar cu rezultate foarte bune. Vă încurajez să încercați. Săptămânal trebuie să folosiți pentru aplicare foliară, o dată la 10 zile pentru aplicare la rădăcină, adică radicular. Deci, pentru cine nu înțelege, o dată la 7 zile trebuie să stropiți plantele cu ea și o dată la 10 zile să udați plantele cu ea, să nu folosesc termeni din aceștia greu de înțeles. Și o să vedeți rezultatele după primele 2-3 zile. Vă spun eu că eu am văzut. Scrieți-mi în secțiunea de comentarii dacă nu e așa, după ce ați folosit. Dacă ți-a plăcut acest video, dacă ți-a plăcut rețeta din acest video, te încurajez să dai acestui video un like, ajută foarte mult. Te încurajez să scrii un comentariu în video, de asemenea ajută foarte mult. Și să-l distribui, și asta ajută foarte mult. Abonează-te ca să fim cât mai mulți și să fii tot timpul la curent cu ceea ce scot. Ne vedem data viitoare, numai bine, sănătate și roade bogate. La revedere!